Dragi fecioare, pe voi această eclipsă vă lovește la nivel foarte personal. Aici putem să vorbim despre casa cea mai personală dintre toate, da? Se pune focusul pe voi înși voi, ca și cum se pune focusul pe o anumită mască pe care, sau anumite măști pe care le porți, pe anumite interese personale pe care le ai, pe un dezechilibru în legătură cu ceea ce tu crezi că ești sau cine crezi că ești tu și cum te percep ceilalți, există un dezacord, aș spune. Tu crezi despre tine sau te vezi pe tine într-un fel anume, însă este o fațadă, pardon, iar ceilalți te văd într-un alt mod, poate cu care tu nu ești de acord. Acum, cu Fecioara în casa întâi putem să vorbim despre faptul că, din punct de vedere pozitiv, ești o persoană eficientă sau vrei să dai dovadă de eficiență, de atenție pe detalii, de serviabil, ești o persoană care, cel puțin, transmite aceste energii din punct de vedere pozitiv, însă pe negativ vorbim despre o persoană care poate nu se văd, pentru că vorbim despre o casă în care vorbim despre anumite măști, da? Pe care ni le punem nouă înșine și putem să vorbim că la nivel foarte profund, care doar noi putem să vedem lucrurile astea la noi, vorbim despre faptul că ești o persoană extrem de critică sau autocritică inclusiv față de tine, mereu îți vezi în cel mai mic detaliu toate defectele, atât la tine cât și la ceilalți. Ești o persoană obsedată de detalii, dacă n-ai șters praful astăzi, de exemplu, sau nu știu, dacă nu mi-am călcat bine bluza aici, tu observi și poate că spui. Ești o persoană extrem de rigidă și de controlatoare. Focusul se pune aici, pe tine. Este foarte la nivel personal în ceea ce vă privește. Așadar, în ceea ce privește opoziția pe care o produce această eclipsă cu Saturn din casa ta a șaptea, aici vorbim despre axa relațiilor, în ceea ce vă privește, dezechilibrul este pe axa relațiilor între tine și celălalt fiind fie un partener de viață, fie un partener de afaceri, fie un partener, nu știu, nu știu, fie o persoană apropiată ție cu care ai o relație strânsă, da? Vorbim despre parteneriate în general. Saturn în ultimii 2 ani jumate, 3 ani ce a făcut aici este că probabil că ți-a arătat o realitate în ceea ce privește modul în care te relaționezi cu celălalt sau modul în care proiectezi asupra celuilalt. Putem să vorbim, pentru că întotdeauna opoziția ne arată o oglindă. Putem să vorbim de faptul că tu nu-ți dai seama de faptul că, sau poate îți dai seama că ești extrem de critică și extrem de obsedată de detalii și simți foarte multă nevoie de a controla și de a-i controla pe ceilalți. Aici putem să vorbim de faptul că în ultimii 2 ani, 3 ani, Saturn ți-a arătat altceva. Ți-a arătat că trebuie să înveți să fii mai compasiv, să fii mai flexibil, să fii mai cu să, să înveți să introduci sau să accepti și haosul în viața ta, nu atât de mult perfecționism, da? Nu toată viața poate fi perfectă sau viața nu poate fi perfectă. Circumstanțele nu sunt niciodată perfecte, evenimentele din viața noastră nu sunt niciodată perfecte și trebuie să învățăm într-un fel sau altul, pentru că Saturn este energia maestrului, da? Să învățăm că în viață există și haos. Și haosul întotdeauna îl vedem în celălalt. Îl vedem pe celălalt că este haotic, pe celălalt că este pierdut, pe celălalt că este superficial. Nu ne vedem oglinda, da? În celălalt întotdeauna ne oglindim. Așadar,
Dezechilibrul în ceea ce te privește se pune pe această axă a relațiilor. Ajutorul îl ai din partea lui Uranus și din partea lui Pluto. Pluto în casa 6-a poate vorbi despre transformări la nivel de, hai să spunem, casa 6 casa Fecioarei, da? Transformări la nivel de, din nou, rigiditate aici, în ceea ce privește modul în care îți, îi servești pe ceilalți, modul în care ești tu eficient în viața ta, modul în care te îngrijești din punct de vedere al sănătății, modul în care aici poate exista hipocondria, da, în ceea ce vă privește, modul în care te îngrijești din punct de vedere al sănătății, ori exagerat, ori nu te îngrijești absolut deloc. Pluto îți arată că pe această zonă a sănătății trebuie să faci multe schimbări radicale. Pe cealaltă parte, Uranus, din casa ta a 10-a, casa carierei, aici e casa jobului și aici e casa carierei. Sunt două lucruri total diferite. Aici avem casa relației cu celălalt și relației cu tine însuți. Sau părerii pe care tu o ai despre tine și pe care o ai despre celălalt. În ceea ce îl privește pe Uranus, casa 10 este casa carierei, însă este și casa imaginii mele publice. Dacă imaginea mea publică sau eu vreau să îmi păstrez o imagine copilăroasă, poate să fie aici, spontană, duală în același timp, poate Uranus aici îți cere să faci anumite schimbări în ceea ce înseamnă această fațadă, dacă vrei, de băiat bun sau de fată bună. Vor avea loc schimbări în ceea ce privește cariera și imaginea ta publică. Trebuie să ții cont de asta. Poate că deja pentru unii dintre voi au avut loc aceste schimbări. Te poți ajuta de această energie în ceea ce privește imaginea ta publică, în care are repercursiuni în ceea ce privește măștile sub care te ascunzi, acele măști rigide despre care vorbeam. Și te poți folosi de ceea ce Pluto vrea să îți arate că trebuie să schimbi într-un mod radical în ceea ce privește grija față de tine, grija față de ceilalți, modul în care ești serviabil cu ceilalți, da? Pentru că aici există la nivel de serviciu față de celălalt, da? De serviabilitate există foarte multă, hai să o numim, dacă vrei, distanțare, adică e ca și cum la suprafață sunt o persoană foarte servicială sau serviabilă, pardon, mă scuzați, însă în profunzime nu prea. Și Pluto îți arată lucrurile astea. E ca și cum pune focusul pe tine și analizează-te în totalitate, pentru că tot ceea ce se întâmplă în viața ta, toate dezechilibrele de care ai parte, atât din punct de vedere al relațiilor, al jobului, al carierei, al relației cu celălalt, da, cu un partener de viață, au legătură cu ceea ce tu nu vrei să vezi că trebuie să schimbi la tine, ceea ce nu este ok pentru tine. Nu e nevoie să te sacrifici pentru celălalt sau nu e nevoie să faci sacrificii în numele celuilalt. Nu trebuie să te martirizezi. Saturn îți cere responsabilitate în relațiile tale. Responsabilitate în legătură cu tine. Schimbări de mentalitate în ceea ce privește sunt cineva în această viață, da? Sunt cineva pentru că am studiat, pentru că pe propriile forțe am ajuns acolo, e ok.
Însă, în același timp, mai fă niște ajustări acolo. Și aici, schimbările radicale care te trag în jos din punct de vedere al sănătății, din cauza faptului că preferi să te detașezi de problema de sănătate pe care o ai, de exemplu, în loc să o iei în serios. De ce? Din cauza faptului că nu vezi că ai această uh, fixație sau rigiditate, să-ți păstrezi anumite, nu știu, poziția, imaginea, masca, habar n-am. Tu știi, este despre tine. Eu doar dau anumite tipsuri, dacă vrei, și pentru fiecare dintre voi poate să fie sau nu valabil ceea ce spun. Cam asta e ceea ce văd la voi, dragii mei. Nu pot să mai spun altceva. Vă pup. Ceau!